Un ventilator elegant și puternic, care aduce răcoare în zilele toride. Datorită setului său amplu de funcții, vei putea crea un mediu perfect pentru muncă și relaxare. Rezervorul de 3 litri asigură o funcționare continuă, fără reumplere frecventă. Controlează ventilatorul de la distanță cu telecomandă. Ventilatorul are 3 funcții de ceață, adăugând umiditate și oferind răcoare instantanee. Alege dintre 3 moduri pentru a adapta ventilatorul. Alege între 3 viteze, de la briză ușoară la flux puternic de aer. Cu oscilare de 75 de grade, ventilatorul distribuie aerul uniform. Setează temporizatorul pentru oprire automată la intervalul dorit. Datorită roților integrate, ventilatorul se mută ușor în orice loc, fără efort suplimentar. Beom Home, soluția fiabilă pentru casa ta.